Mor lângă cufărul pe care l-am îngropat acum câțiva ani cu fratele meu. Am o presimțire ciudată și rece legată de pădure și de cufăr. Trebuie să-l găsesc. Numai așa simt că mă pot salva. Sincer, nu credeam că o să te mai întorci. Acum câteva veri ai fost destul de clar. Eu mă bucur să te văd. Și cum mai sunt părinții tăi? Ai noștri, vrei să spui? Tot bătrâni. Știi, chiar mă bucur că te pot revedea acum. De ce te-ai întors, Horia? Părinții noștri au făcut tot ce au avut în putere ca să te ajute să crești. Și tu ne-ai abandonat. Sincer, chiar aveam în minte când te văd că o să te bat. Dar acum, nici măcar nu pot să mă uit la tine. Nu sunt părinții mei. Eu am venit acum pur și simplu că am nevoie de ajutorul tău. De ajutorul meu? Ești patetic. Doni, crede-mă, dacă aș fi avut de ales... Dar nu, pentru că ai avut de ales și ai ales să mă abandonezi pe mine și pe ai mei. Ai fi putut să rămâi la atelier, ai fi putut să contribui, dar ai ales o nenorocită de facultate care nu te-a ajutat cu nimic. Știi și tu că nu-i despre asta. Ba, exact despre asta e vorba. 12 zile am mâncat doar lapte, pâine și ouă. Stai! Îți jur că nu voi pleca din Brera până nu mă ajuți. Ești nebun! Doni, uită-te la mine. Vorbești serios? Bine, haide să ne vedem la apartament și după aia mergem în pădure și să luăm cutia aia stupidă. Nu urci în mașina asta. Ți-am adus ceva. Lasă-i pe masă. Auzi, Gabi mai lucrează la atelier? Acum îți pasă de bătrâni? Nu-ți fă griji. Nu te vreau mai mult pe lângă mine decât e necesar. Îmi termin salata și plecăm. Doi copii au dispărut vineri noapte în jurul orei 21 și 21 de minute, în apropierea lacului Sărat. Rugăm pe oricine îi recunoaște să sune imediat la 21. Numele celor doi sunt Andrei, respectiv Ierdan. Trăsături fizice specifice includ ochi negri, răni mari de gheare pe stomac, gât și frunte.
Ochile sunt roșii de la vasele de sânge sparte în urma atacului. O fată pe numele Maria lipsește de mai bine de 2 zile. Atenție! Rugăm localnicii din Vărsătura să stea în case. Maria lipsește. Vezi că am la baie bandaje, adu-le încoa. Nu, lasă-mă pe mine. Du-te și pregătește un ghiozdan ca să putem să plecăm. Mulțumesc că mă ajuți. Nu credeam că vei veni cu mine până aici. Stai liniștit, îmi fac doar datoria. Plus că în ultima vreme s-au întâmplat foarte multe chestii dubioase prin zonă. Ce e așa straniu la pădurea asta? Sincer, o serie de dispariții. Adulți, copii, cel mai mult copii. Chiar am un sentiment neplăcut și cred că ar trebui să ne grăbim. Dacă tot ai menționat, să știi că la televizor am auzit de niște dispariții. Da, nici nu mă miră. De unde e ăla? E măcar legal? A fost al bătrânului. Este matriculat? Sincer, crede-mă, nu știu de ce, dar am impresia că poliția o să fie fix ultima noastră problemă. Încă am șapca de la tine. Cea din bazar? Da, încă miroase a găini. Concentrează-te. Trebuie să găsim cufărul. Doni, ce e asta? Fugi! Doni! Doni! Doni!